vedem. Că să pot verifica, știi? Uite, tăiem așa, ne? Wow. Și uite de cum arată. Nici nu mai trebuie ținute, Dana. Mamă. Să vedem. Asta e tânără, vezi? Și aia mai bătrână un pic. Mu? E pe acolo, încolo. Și asta săraca e mai amărâtă. E mai micuță oaia. Nu ce bagă. Ea e mama lor? Ea e mama lor. Sărata de mine. O să mă dau acum să aprind focul. Facem focul să vopsim ouăle. Aici am o lecuță care mai mășez eu pe ea așa, ne? Aici am o cratiță în care voi, poți să vii dacă vrei, nu-i nimica, în care voi pune cojile de ceapă la fiert. Aici am coji de ceapă și am zis că nu fac în ceavă pentru că s-ar putea să mai conțină grăsime și nu se colorează ouăle cum trebuie. Trebuie să mai aduc, mai am coș de ceapă, trebuie să aduc apă și acum mă apuc să fac focul. Folosesc ațățele de astea, nu s-a prins focul. Aici am un pulverizator cu motorină. Iar acum să pui în jur de vreo 2 litri de apă. După care am să pun ceapa roșie. Am pe aici ani salvată, m-am mâncat. Să puneți și ceapă, frunzele de la ceapa galbenă sau altă culoare. Dar uite pe acolo în sus și vezi că nu mai pot vorbi. Ogoi-te tu. N-am înțeles. Te uitează, lingură normală, da? Eu am văzut că da? Nu cred. Iar acum o să pun 3-4 linguri de oțet. Oțet nu știu de care e ăsta, de 9 grade. Ca să extragă foarte bine culoarea și... O, ce mă fumă ăsta. Și să-mi fixeze culoarea pe ou.
Și acum lăsăm să fiarbă. Era bine făcută treaba asta de ieri, da? Ieri am avut alte treabă. Adică să stai o zi. Să stai o zi întreagă, știți? Dar o lăsăm câteva ore și după care introducem ouăle la vopsit. Oricum, nici deja începe să dea, vezi? Da, vezi? Oricum, Dana, nu o să iasă ce vezi tu ouăle de pe net. Mm? Nu te gândi că e faine, nu știu cum, cât de faine și cât de... Aia bagă culoare, știi? Adică nu iese culoarea atât de intensă? Da, nu iese roșu ăla cum îl vezi și cum fac alții. Bine, mai poți băga, să mai bagă vin, să mai bagă vin roșu, știi, băiale, afine, mai poți colora, sfeclă roșie. Varză roșie. Da, tăce roșu. Dar nu o să-ți iasă roșu ăla, nu știu cât de intens, sau... O să iasă mai urâte, pentru că-s naturale. Numai ca să arate fain, știi, să bagă culoare. Cam toată lumea face așa. O să facem natural, să vedeți cum arată. Deci o să le fierbem, dacă mai trebuie mai punem apă. Nu mai folosesc vingura de lemn, că după aia tot bine ne-o colorez. Să frică de ele. Am început să zbor. O, ce domnate. Ai văzut solarul? Vezi? Asta am făcut ieri. Mamă, ce vâmbare. Uite cum fac copaci. Niu ne-a lăsat afumătorul, acolo sus. Apă, vine ploaie. Ia. Hai să l-aș închide, da. Nu, vezi ce vânt bate? Aici nu mai bate deja. Nu, și acum, Ani, ține de asta. Sau cum se face, că eu și filmez. Trebuie să ține ce face cu o mână, știi? Și luăm tot felul de plantuțe de-astea, Ani. Luăm și cu cută și punem. N-are nimic, da. Știi? Nu știu, gras așa? Da, orice, care îți place, nu contează. Care crezi că e mai faină? Uite, rolul și rotul în joară. Vezi? Da. De tăte, fire de iarbă. Să facem ouăle cât mai faine. Auzi, un secret, ia care-s mai micuțe. Păi asta ca un mai micuțică. Știi? Ca să iasă ouăle mai faine. Și astea zboară? Dar le strică vântul ăsta. Uite-l și așa ne. Da, ce frumos e. Cu flori, cu tebe. Găseam o floricică mai mare. Dar nu trebuie mari. Acum am spus că nu trebuie mari, pentru că arată urât frunza mare pe ou. Nu, o floricică. Dacă era gen dublu, cu asta, știți? Da, da. O floare de păpădie și aia se fain. Păpădie, păpădie. Care? Da, ia și trifoi. Asta e și trifoi. Numai să ție în burză, mă, că ești în șlap. Îți dai cu pedalele în sus. Hai. Vezi ce fain e? Uite, hai să vezi câte albine am pe leuri de aici, cu lec, uite, polen. Numai puțină, vezi? Vezi? Deja e bătrână frunza. Deci leuri dar se poate consuma așa cum a bătrână, numai că știi care e treaba? Devine fibroasă, devine, apar ațile alea, da. Ia-te, uite ce frumos e. Floare de rostopască avem. Mamă, deci aici e nasul rău cu asta. Și dacă o miroș, are un miros super, nu trage usturoi. Da? Da. Ce-ai mai luat? Nu poți să vii, dar ține-te de gard. Am văzut, l-am filmat. Aici ce fain e. Avem și o vinețică, asta, ce faină, vezi? Așa arată ea. Rupe și o floare, că lăsăm și de sămânță. Mamă, ce frumos miroase! Așa-i? Foarte da. Frumos! Am pus și de rostopască. Luăm și o vinețică, și asta arată frumos. Da!
foarte bună leurda, în special ca și detoxifiant de primăvară. Luăm și o agățătoare. Opa. Minunată agățătoare. Minunată. Și frunze de iarbă, de... sunt foarte faine. Frunze de rostopască, dar asta e prea mare. N-ar nimic, că rupem din ea. Rupem din ea, da. Da. Vezi că te plătești de la rostopască, foarte tare. Rostopască e bună pentru negi. Uite așa, și ferig aici. Da. Nu vezi ce urât face câinele? E legat, da, e câine face. Uite ce ferică micuță avem aici și frumoasă. Nu, asta e frumoasă, pu. Să vezi ce fain arată. Deci când le faceți voi, săptămâna viitoare, că eu le fac mai repede un pic, vii și culegi de pe aici, că nu te mâncă nică. E fratela pe acasă. Vin cu Mihai. Uite așa, asta e frumoasă. Da, selectezi plante de aici. De care îți plac? Ce faci, mă? Stai să vină femeia, că mă știe. De ce, nu? Ia, dar asta e și cățelușa. Să vezi ce drăgulușă-i. Ce face tu, gâzelor mici? Noi, uite, de aici putem lua trifoi. Zboară, dar nu-i zborul lor cum trebuie. Nici nectar nu este. Uite, hai la trifoi. Trifoiaș, trifoiaș. Uite-le! Vezi? Văcuțile. Cu gard electric. Și le stau închise doar acolo, nu? Uite, cu cine le-am întâlnit. Ce faceți tu, ha? Hai, neamăne, neamăne, hai! Hai aici! Asta e tânără, vezi? Și aia mai bătrână un pic. Mu? Nu cred, dar nu-i frică de mine. Cred că-i dai ceva de mâncare, vezi? Poate mânești plantele. Știi ce asta? Știi ce asta? Nu văzusem. Asta este jar? Da, și asta e frasen. Și ăsta e jugrastin. Așa se numește. Și din asta ai luat? Nu. Ce? Brusture. Nu? N-am vrut să zic, că nu știam dacă mai filmezi sau nu. A, nu, poți să vorbești. Brusture, da. Hai să mea. Da, da. Mentă. Vezi? Mentă sălbatică. Uite câte frăguțe sunt aici. Pardon. Vezi? Menta crește și pe aici. Da. Vezi că le-ai laptele câinelui. Da. Să nu dai pe la uchi. Deja am simțit pe mână. Și ăla e bun pentru neș, pentru mai multe. Prinde frăguțe, vezi? O grămadă. Deci vezi floarea la frăguță cum arată. E diferită față de căpșuni. N-am pe aceste țară căpșuni. Căpșunii au sepalele. Sepale se numește, nu vine atunci în cap. Uite, așa se mulțește. Dă... Dă
lăstăriși din ăsta, ne? Și asta când ajunge pe pământ, să mulțeaște, uite cum e asta de aici, ne? Uite, încă două, trei plante să fac. Multe. Ai fobie la șerși și bagă și mâna pe oriunde? Da. Nu ți-mi e frică, știi, când vii natură. Dar nici nu mă gândesc, nu îmi dau seama. Dar te uiți, știi, și oricum nu stă, știi, numai foarte rar să stai, să... Gândește cu eu culeg afine, știi? Și bagi, tot așa faci cu pieptul ăla până afinești, dar ai văzut cum se culege azi vară. Fuge, șarpele fuge, nu? Eu sunt atentă la plantă sau la ce culeg, nu mă uit în jur. Sau... Da, îl vezi ce faină e? Floricica roz? Da, da. Știi ce? E năpraznic. Da, da. Nu? Da. Uită-te la el. Așa arată năpraznicul, vezi? Iar n-am cules năpraznic. Năpraznic și asta e floricica. Nu stai bun pentru o grămadă de boli. Las că fac clipe când vii acasă. Numai bine în floare tot, vezi? Da. Nu, ce miros. Urât. A capră. A capră, uite și aici. Vezi? Unde o cresc, unde? Uite câte astea, și acolo, de la mic, ne. E da. Plin, vezi? Numai asta să nu-l confunzi cu cucuta, da. Și eu aceea am lângă albine. Acolo din sus e o grămadă. Da? Mhm. Și cosă pe lângă alea, pica, pe lângă gard. Ce frumos au pregătit oamenii, vezi? Unde da. Au plantat, au săpat. Vecinii cu lemnele acolo. Aici am cules plantuțile pe care o să le punem pe ouă, o să le modelăm ouăle. Aici am ouăle și am adus niște apă să spăl foarte, foarte bine ouăle, ca să, nu, ouă de casă de la mine și am selectat ouăle care sunt mai albe, mai frumoase. Am pus puțin detergent ca să spele cât mai bine, să fie cât mai curate, pentru că mai există ni pe ele. Așa pe le spălăm. Noi totdeauna am făcut cu ouă de cast. Asta este o metodă tradițională de vopsire a ouălor de Paște, care o folosesc de foarte, foarte mult timp. În decursul anului, noi strângem cam toate cojile de ceapă. Bineînțeles, dacă nu mai uit și le mai arunc. Și le folosim la vopsit. Ca să faci ouă naturale. Bineînțeles, acum culoarea nu o să iasă wow, nu știu, să cum le vezi așa prin diferite filmulețe. Dar o să iasă roșii, destul de frumoase. Nu, avem nevoie de ștrampi, ouăle spălate, ață, fortică și plantele, vezi? Mm-hmm. Bun. Și acum luăm ștrampi. O să iau ștrampi și am să-i tai. O să-i tai. Te îmbucăți așa în niște. Să nu râzi că eu n-am mai făcut niciodată așa. N-am mai făcut niciodată așa? Mm-hmm. Deci iau un nou, vezi? Și faci trampă așa, îl ții în palmă. Așa se pune, vezi? Mhm. No. Bun, și acum e plante de aici, pe care vrei să-mi dai. Întingi un pic ca buriana, nu?
apă ca să se lipească. Deci știi? Trebuie în apă. Da, că altfel nu se lipește. Și acum încep să faci modele. Deci trebuie pusă și eu puțin în apă. Da, da. Îți dă un pic până faci, știi? Mi-ai dă și de altă parte, numai atât de aia. Da? A, da? Da. Caută pe acolo că sunt tăpeni. Sau vrei altul model. Nu că e bun așa asta, da. Și aplici așa, nu e? Dă-mi un trifou, dacă capeți. Asta e metoda tradițională de când facem noi ouă, știi? Mai făceam înainte cu apă tare, iar. Cum adică? Apă oxigenată, zicem. Să vopsește o în culoare, știi? După care cu un crion sau cu o pană de găină, știi? Cu ceva ascuțit, să încingi aia în apă tare și... Da? Da. Și să scrie pe o. Să fac desene. Bun. Unde pusă-i? Ștrampul. Am al desface. Descușcă în greu cu o mână. Da, asta este. Întins așa, ne? După care bași frumos. Tragi. Și uite. Și strângi. Nici foarte, foarte tare. Să fie cât... Când mai strânzesc. Așa arată. Iei ața. Și încep să dai. Îți faci cam atâta. Lasă jos. Și faci așa. Să mai strângi așa acolo. După care tai. Și apoi un nozaț. Am terminat unul, vezi? Da! Ce dexteritate ai! Imediat l-ai făcut! Deci așa arată el, la final. Și asta vine băgat în vopseaua. Aici mai puteam face unul, știi? Să nu părădăm. Da! Nu, fă și tu unul acum. Eu? Ia! Hai, iau unul. Nu, și acum îți iei unul de aici și tu ți-l faci pe tău și eu îl fac pe mine. Să vedem. Să... Cocoșul ăsta ce poate face. Mie îmi place când îl aud. Așa, hai să luăm unul de aici. Nu trebuie să te grăbești. Și totdeauna am spus să-i capeți. O, uite, de ăsta, de exemplu, aici ai fundul și aici ai vârful la ou, știi? Da. Și aici să pui plantele. Nu contează, păi trebuie să le pui cum îți place ție, știi? Că tu ești cel care decorează. E ușor dinainte ca altul să iasă mai frumos. Ei. Așa, și mai trebuie ceva. Ia să aleg plantele când e micuțe, știi? Da. Când e mic. Dacă e mic, iasă mai frumos. Uite, lucrezi cu partea de la fund, de ce aprinzez? Rotești vârful, cum îți place ție și pui plante unde chiar unde îți plac.
așa l-am făcut de când, de când ne știm. Tot să vopsești tu așa. Da. Pe bătrâni tot așa le-a văzut, cu coș de ceapă, cu diferite, știi? E unde să... Omne ferește, bă, omule, dar pe tu băgașul ță, bă. Mă goite. E unde ță coloranț să aibă ei, știi? Oh, da. Așa. E, acum e acum. Acum e acum. Prins cu mână, să-mi strâng jos, să-l crepi. Totdeauna oul împlâns cu vârful. Știi? În... Adică așa? Da, exact. Bagi, dacă ți ajung. Vezi? Bagi așa. Nu pun aici? Poți pune și acolo, dar ți-e mai greu. Că e o mână mai mică. Așa. Și pui în mijlocul. Așa. Așa, da. Ce emoție am! Da, stai liniștit, e primul ou, acum iese, nu? Cu ăla dă-i cioc de Paști, n-ai ce face. Hai, nu, că-i bine, dă-i. E că s-a prins partea asta mai închisă. Nu, n-are nimic acum, n-ai, dă-i pace că-i bine. O să vezi ce frumos o să iasă. Așa? Da, da. Mai învârt? Da, mai învârte. Învârte, învârte. Cred că e gata. Așa, mă bun, acum e iața. De niciodată n-am avut atâtea emoții când am vopsit-o. Oh, yeah. Doamne, iartă-mă, dar nu... Poți, oricare din vârful poți să faci, strânge. Vezi că te descurci. Stai să vezi acum. Da, scuzați manicura, dar noi am mai răcăit prin pământ și s-a dus oja. Lasă manicura, nu contează. Nici și eu ce-am pe geamble. Nu, știi care e baiul? Când ai multe așa pe lângă o altă, numai să nu lucri tare cu ele, adică să nu le zdrobești, să le spari, știi? Da. Oare e bine? Bine. Uite, ce fain a ieșit. Dar ce frumos e al tău. La mine e mai... Da, e bine. A bătut vântul la mine. Pentru prima oară... Și acum le luăm frumos. Vezi? Am ferit puțin cojile de ceapă. Și le asezăm aici în culoare. Le fierbem undeva la vreo 6 minute. Am mai completat puțin cu apă. Și acum le lăsăm în pace să fiarbă. Dar deja se vede ceva pe ele sau mi se pare mie? Un pic, un pic. Un pic și-au luat, nu? Da. Ia să vedem. Să vezi dacă te bate cocoșul? Da! Am înțeles că e foarte periculos. Ha, numai să nu scrie pe ele în gata. Nu are treabă. Păi nu, că dai de mâncare. Vezi? Cu mamica are treabă. Sare după ea, cred așa face. Cred că cu Rodica are treabă. Hai că te primesc în gata. V-am adus floricele. Și vă mulțumesc pentru omletă.
Trebuie să dau și eu acum ceva. Am mâncat omletă. Nu uite ceapa ce faină. Da. Vezi? Deci asta am pus-o, cred că are, cât să zic, o 3 săptămâni. Și uite aia ce micuț e acolo, vezi? Mm-hmm. Și uite, o ploate, ai văzut că o ploate și uite-te cum e pământul deja, de la vânturi. De la vânturi. Săracă, adică, cum o intra și o bătuci pe acolo. Da. Bunica? Da. Da, uite. Da, asta e salată? Da. Asta crește de la sine. Da? Da. Nu o seamă, nu-i fanica. Și apoi o lăsa câte una așa, se face ciorfă, știi? Ce înseamnă ciorfă? Buchet. Mhm. Dar până plec, trebuie să mănânc și eu ce acolo. E, mănâncă. Și usturoi asta acolo, nu-i? Una de tot. Da. Uite și aici, mi-a dus să-mi culeagă, asta e altceva. Vezi? Ceapă? Nu, tot o ceapă. Noi le spunem hajme aici. Mai explicat. Noi, uite, anul și trecut. Culoarea la ea, da, e altfel, vezi? Astea sunt hajme și apoi mi le-ai pus aici să îi puse alea gemile care vrei să ți le seamăn ca să nu pierd din sămânța, știi? Da. Asta specială o ținem numai pentru sămânță. Făcut-o, sigur. Adi, și dacă sare pe mine, ce fac? Îi dai cu pumnul în cap. Sare sus sau doar că vine spre tine? Vine spre tine. Ia, vezi. Tu frică de el. Da, să nu sară sus, știi? Mm-hmm. Că așa dacă vine spre mine, n-am nicio treabă. Ți-o frică. Da. Hai, bă! Taci! Sare la tine! Și s-a umflat! Pleacă-mă că nu-ți fac nimic! Ți-am dat mâncare! Vezi cum faci? No, că cu mine n-are treabă! Mergi pe acolo încolo! Du-te că-ți dau peste cap, du-te. L-am văzut că s-a blocat și se uita la mine, eram sigură că are. Uite-ți cum stă. Mamă, cum s-a umflat. I s-a schimbat și culoarea la creastă, da. Vezi? S-a învinețit. Hai să mergem, să vedem unde du-te. O găină. Uite-te la ouă, că șerb. Eu nu, du-te. Nu? Și uite că deja încep să prindă culoare, vedeți? Deci nu o să iasă roșu ăla care îl vedeți dumneavoastră prin filmări. Și stai că am pus și ceapă galbenă. Că dacă punea numai roșie o să iasă foarte, foarte închise. Vezi? Uite-le! Vezi ce fain ies? Da! Numai că nu. Sunt maronii. Da. Sunt maronii. Și ce-am făcut? Am uitat să băgăm unul de probă, să-l facem în mână. Să-l testăm, știi? După acum de seama și eu. Hai, n-are. N-am lăsat niciunul simplu. Ba da. Da? Sunt. Ultimele două ture pe care le-am băgat. S-ar putea să fie aici. Mhm. Ia-te, uite. Da. Vezi? Mamă, ce de frumos. O să vezi cum arată. Deci, văzut, pusă-și cu mine aici fără, nu? Da. N-am băgat niciun praf, n-am băgat nica. Dacă bași praf, ies roșii. Dar, până la urmă, care e ideea? Că-i arăți omului cum se vopsesc natural. Natural, da, natural, 100%. Să vadă adevărata culoare care rămâne pe ou. Da. Așa, hai că vreau să desfac unul să vedem. Că se pot verifica, știi? Uite, tăiem așa, ne? Wow. Și uite-te cum arată. Nici nu mai trebuie ținut, e Dana. Da, să vedem. E fiert, gata. Dă gust la apă el. Ce frumos. Așa-i? Vezi? Te arde acum, așa-i? Un pic. A, așa. Asta e de luciu, frumos.
Dai, nu și e milă de el. Dai, dai, că nu se duce. E natural. Nu, dar e... Pleacă-l bine, așa. Dai luciu frumos și rămâne. Da, până se încălde puțin. Și frige. Acum se face până e cald, știi? Da, da, da. Așa. Și ai văzut că se poate vopsi și cu... E super. Și cu ceapă. Uite cât de... Bine, că nu-ți iasă culoarea aceea, știi? Roșu ăla intens, iese un maroniu închis, un roșu închis. Foarte fain. Niște cartofi mai nou. Vezi cum se pierde. Activitățile noastre. La noi tot timpul e de lucru. Doamne, câte mi-e unde e ăla? Ăla mic. Ia e fată? Ia. Fată, stai aici, că nu-ți fac nimic. Nu-ți fac nimic. Unde poți de bunatică? Unde poți de bunatică, mică? Unde poți fată, mică? Brilească. Calfel, o vider, ne. Ia nu mai fac. Și asta săracă e mai amărâtă. Băi, și e mai micuță oaia. Uite ce bagă. Ea e mama lor? Ea e mama lor. Sărata de mine. Asta e mama lor. Aia e mama lor. Asta la... Asta, ăsta e frate cu ăsta. Îs gemeni. Asta e de-a ta, mă bombă, nu e cățăiu tău. Hai, hai. Cățăiu că e mieluță. Nu, pe Andru nu lasă că tot ce faci tu și cu un pete mică? Atâta bombă ne un tito că el trebuie să le cheare în spate. Atâta mă bombă ne. Nu, pe-ți dai seama. Tigri tu, vire mică, tigri tu, vire mică. Hai să vedem. Să vedem cum a ieșit acum, nu? Auzi, dar nu știu ce bagă. Deci să ia frumos, acum nu le tai aici, ne, știi? Poc. Și le-ai desfăcut. Dar uite ce închis ies la culoare. Cât e de frumos, Adi! Vezi? Lasă-l un pic să se usuce. Normal, noi le lăsăm un pic, să, le-am lăsat un pic ca să se facă de scară. Tu l-ai! Ce-au închis la culoare făcură! Dar de ce că-mi plate și sunt superbe! Vezi? Ce modele! Le lasă un pic ca să... Vezi? Nu-ți iese roșu. Da! Știi? Roșu, la cine le vezi cu roșu, face cu ceapă, îți bagă pe ele colorant. Super, Dana. Deci sunt superbe. Bun, ce să le zicem? Paște fericit. Da, tuturor. Paște fericit, Paște binecuvântat, Doamne ajută la toată lumea să fim sănătoși. Sănătate și... Vă trimitem și vă o puțină nou din ăsta fain. Da. Doamne, cât sunt de frumoase. Nici nu-ți vine să le mănânci. Să le faci poze, să le avem acolo.